Ok, pentru partea de Tero, runda de pistol este foarte ușoară. Voi 4 vă cumpărați direct armură mică și mergeți până aici pe run, după care pe shift, da? Mergeți toți 4 la ușiță și aici așteptați. Eu am să-mi cumpăr P250, un smoke și un flash. O să vin aici. Ideea este că eu voi avea grijă la push. Da, deci dacă face push pe mine, eu o să am grijă. Foarte important este să păstrez smoke-ul. Mă pot folosi eventual de flash maxim. Așa, nu vine nimeni, să spunem. Vin aici. Nu o să mă uit în site deocamdată. Vă aștept pe voi să fiți pregătiți la ușiță. O să dau acest smoke. Da, pentru highway. Poate, mai degrabă, cred că o să-l dau așa, ca să popuie mai aproape. Deci, încă o dată, cu a doua parte a cutiei, stai frumos aici, să nu te vadă din site și îl dai direct. Asta ca să știți în general. Foarte ușor. Smoke-ul îl puteți face din mișcare oricând. Ok, în momentul în care eu am dat smoke-ul, voi vă pregătiți să ieșiți ușiță, o să vin aici, o să dau un flash și o să mă uit la acolo în spate, la quad, da? Flash-ul ăsta are rolul de a speria, să zic, jucătorii de aici, din zona asta sau din zona aceea, să nu stea pe bătaie. Eu o să mă uit în quad. Voi, în momentul în care deschideți ușa, da, ați deschis ușa, așa ar trebui să arate. Vă uitați aici, cel mai probabil nu o să fie nimeni. Sau dacă este, cu atât mai bine că îl puteți omorî, da? Și după aia ieșiți, explodați pe site. Deci mergeți super tare și bomba direct se pune pe plan. Restul verificați aici quad-ul, da? Să punem stăpânire pe site. O să avem un avantaj enorm pentru că glocurile de aproape, mai ales într-un număr atât de mare, ar trebui să luăm site-ul ăsta fără să pierdem un om. Să zic, eventual mor eu pentru că mă bate ăla de la quad, care probabil va sta acolo. Ok, eu dacă vă văd ieșind, mă uit la quad, eventual, na, l-am omorât pe ăla, eu o să ies direct aici la mașină, o să verific mașina, da? Mă duc aici, verific mașina și o să țin aici. În momentul în care am plantat, mare grijă, fie că suntem pe arme, fie că suntem pe pistoale, la pozițiile de after plant. Eu o să mă retrag, o să țin spatele, main-ul. Oh, mulțumesc. O să țin main-ul. Așa. Și voi, mare grijă, atenție că în mod cert pozițiile deja clasice, asta e cea mai obvious poziție. Sigur o să primiți grenăzi, molotov și așa mai departe, deci pe cât posibil încercați să o evitați. Dacă se plantează bomba aici, la runda de arme, într-o rundă de arme, mă rog, da, deschideți ușa și o puteți vedea de aici. Este o poziție foarte puternică, iar dacă se plantează aici pe lângă acea poziție este main-ul, da, foarte ușor, numai faceți un mic strafe și puteți vedea. Bun, o altă chestie ce o putem face aici pentru la runda de arme, sau mai bine, runda de eco, dăm acest smoke și ne folosim de el ca să plantăm bomba. Plantăm bomba în smoke, pur și simplu. Dacă îi dat bine smoke-ul, posibil să nu ne vadă, însă în același timp, da, e posibil să ne vadă. Cel mai probabil o să fim văzuți dacă se dă așa smoke-ul, de aceea putem să-l dăm așa, da, în momentul în care intrăm. Deci intrăm, să zic că printre ultimii oameni ar trebui să-și ia un smoke, vedem și cine are bani, să vină, să dea smoke-ul așa, vine aici la mașină, așteaptă, popuie smoke-ul, se duce în smoke, plantează. Asta poate fi făcută, eu știu, în mai multe feluri. La ce mă refer aici?
poate fi făcută la arme dacă îi batem relativ ușor pe cei din site-ul A. Atunci putem folosi chestia asta, da? Cu smoke-ul acolo și noi să venim de pe scurt, da? Bomba plantată acolo se ține de pe scurt. Ok, cam asta ar fi pentru site-ul A. Vă rog să vă folosiți foarte mult de grenăzi. Molotov pentru quad, Molotov pentru NBK, așa se numește poziția aceea. Molotov pentru site, smoke pentru highway, molotovurile acelea evident sunt și cu grenăzi. Grijă la unghiul ăsta, de multe ori CT-ul nu o să facă pic de acolo, ci de aici, sau chiar din site, da? Grijă la unghiul acesta, unghiul acesta, unghiul acesta și aici. Evident, grijă la poziția de boost, însă ceva îmi spune că nu se vor urca acolo. Bun, cam asta ar fi pentru site-ul A. Pentru site-ul B, foarte ușor se poate da smoke așa. Explodează smoke-ul și avem practic grijă în poziția aceasta. În general să aveți grijă aici pentru că vi se văd picioarele și pot să tragă, să vă omoare. Da? Deci tu când ești aici, el deja te vede. Deci acest smoke poate fi foarte util. Da? Dacă cineva vrea să pună stăpânire, eu așa îl joc, da? Îl dau, mă uit aici. Dacă au dat ei smoke-ul, de obicei îl dau mai adânc, cam așa cumva, și atunci e posibil să vedeți peste el. Da? Deci jucați-vă cu smoke-ul ăla, să zicem că încă mai e un smoke aici. Cam pe aici, în modul ideal, ar trebui să explodeze. Veniți aici, verificați aici și v-ați infiltrat, să zic așa, în vents. Din vents, grijă la această poziție, însă vor sta destul de rar aici. Grijă la headshot și sight. Cel mai probabil, în momentul în care intrați aici și nu vedeți nimica, probabil să fie ori acolo, ori după asta. Încă o dată grijă și aici, verificați tot. Cam asta ar fi, eu știu, ceea ce ar face cel cu lurk. Bun. Niște molotovuri la B, lipiți și dați așa. Da, molotov pentru site, pentru în spatele site-ului. Dacă vreți pentru headshot, hop, mai sus, evident. Da, l-am dat greșit. Oricum, cam asta este. Hop. Da, pentru spatele site-ului. Deci se dau de aici, din geam. Smoke pentru CT. Sper că-l știți deja. Sau așa. Atenție, depinde cum îl dăm, s-ar putea să rămâne un gap, dar mai ales dacă nu îl dăm 100% corect. Și dacă vrem smoke pentru heaven, dați cu centru acela. Grijă iarăși la gap-uri în smoke. Ruta bombei pentru B. Când atacăm aici, da, deci să presupunem că avem așa. Bomba nu vine efectiv așa pe aici. Niciodată bomba să nu urce pe aici, pentru că în momentul ăsta e expus la toate unghiurile. Dacă stă cineva acolo, dacă stă cineva după cutii, când vine aici trebuie să se uite și aici. Ar mai fi CT-ul și heaven, deci sunt atâtea unghiuri. Ruta bombei către B, când nu avem B-ul controlat, să vină vents, da? Să vină vents, să presupunem că aici e smoke, da? După cum am zis. Da, deci smoke heaven. Și când vine aici, se uită la unghiul de headshot și el practic ignoră tot CT-ul și se uită în bază, în site, pardon.
Da, se uită aici și deja din acest unghi el practic eliberează două spoturi. Deci spotul ăsta din spate și spotul de după cutiile acestea. Deci foarte important ca ruta bombei să vină așa, ca să minimizăm orice risc. Vine aici, da, verifică site-ul, s-a urcat și se pune direct pe plantă, în spatele pozițiilor ăstora. Ăsta ar fi, să zic, îți două locuri importante de plantat aici. Dacă este o situație de criză în care nu avem timp și vrem plantul, se pune aici. Dacă însă am pus stăpânire pe site, totul este în regulă, neapărat se plantează aici. Asta e cea mai bună, practic e cea mai bună poziție în care poți să plantezi, pentru că CT-ul poate da diffuse doar din două unghiuri, din acesta sau acesta. Ambele unghiuri nu îi permit să se uite acolo, deci din zona din care noi practic o să ținem bomba. E vulnerabil și la grenăzi, e practic cea mai bună locație de a pune bomba. Ok, cam așa o să atacăm B-ul. Acum, cea mai importantă tactică, să zic, sau parte a hărții, am lăsat-o pe sfârșit, pentru că, practic, dacă noi controlăm această zonă, controlăm harta. Și aici mă refer la mid. Midul, așadar, este zona cea mai importantă, zona pe care o să punem accentul cel mai mult, pentru că dacă, odată controlată, putem ataca foarte ușor AU, făcând, eu știu, crossfire, nu crossfire, dar atacându-l din două părți, da? De pe highway și de pe main. Odată ce noi punem stăpânire pe highway, deja cei de pe A, sigur vi s-a întâmplat în matchmaking, da? Să veniți pe highway și să omorâți unul acolo, cine știe, poate unul sus. Deci e foarte, foarte important mid-ul. Ok, în sensul ăsta, în general, cred că deja știți, urmărind atâtea meciuri sau văzând la alții, acest smoke, practic cel mai ușor smoke pentru mid, îl dai, ești scutit de orice risc, practic tu blochezi accesul CT-ului pentru mid. Ori dacă acesta are AVP, deja scoțându-l din acea parte a hărții, îl faci să devină foarte, foarte vulnerabil. Evident, cealaltă zonă foarte utilizată a midului este zona de cutie albă. Pentru aceasta am descoperit următorul smoke, da? Deci tot a treia linie, însă îl dai tot cu jump throw îl dai înspre A, înspre semnul A. Da? Deci după cum vedeți, popul e perfect. Ce să mai... Ok. Dând aceste două, ați observa că și dacă sar pe cutie, tot nu vezi nimica. Gândiți-vă ce putem face în momentul în care noi avem smoke dat acolo și smoke dat acolo. Unde mai stă CT-ul? Are două variante. Și în aceste locuri îl vom găsi 95%, să zic așa. Dacă vor să conteste mid-ul, cei de la CT vor trebui să facă push prin aceste smoke-uri. Făcând push, devine foarte vulnerabil. Noi dacă aruncăm aceste două smoke-uri din bază, iar cel care are cel mai bun spawn vine aici, dă flash-ul și când explodează flash-ul a și ieșit. Gândiți-vă ce impact puternic au aceste trei grenăzi foarte simple. Efectiv ieși pe mid și de multe ori mi s-a întâmplat să-l prind
cu mâna la ochi, ca să zic așa, da? Deci orb, CT pe CT. Ceea ce fac eu, vă zic, funcționează foarte des, o fac în matchmaking, da, deci dau smoke-ul, noi o să mai dăm unul așa, venim pe mid și efectiv flash-ul acesta, nu uitați să-l dați cu pământul, da, am dat prost acel smoke, însă nu contează, noi în meciuri o să-l dăm bine. Și deja ai ieșit pe mid, ai pus stăpânire pe mid. Atenție însă, la smoke-ul acesta s-ar putea să se folosească de el, da? Deci când ieșiți pe mid să fiți foarte atenți la această poziție, mai degrabă decât poziția de pe mid, da? Deci ar putea să facă, nu știu, push aici la sandbags, da? Să țină unghiul ăsta. Însă unghiul ăsta nu ne interesează pe noi ne interesează să ieșim aici. Din momentul în care am ieșit aici, putem arunca grenadă, putem arunca flash. Bun. Deci vreau în felul următor. Când spun că punem stăpânire pe mid, vreau să vă anunțați, eu dau smoke-ul pentru mid, eu dau smoke-ul pentru cutia albă. Și primul la spawn nu dă nimic, merge efectiv pe cuțit, restul, primul și al doilea să meargă pe mid, restul 3 veniți aici, urcăm 2 oameni, cel care a dat boost să rămână și cu bomba în spate. Dacă vrem să punem stăpânire pe highway, asta o să îi se ceară un flash, să dea acest flash, pentru că noi, având smoke-urile, putem ieși aici, așteptăm flash-ul, vedem că zboară, explodează, am ieșit pe highway, am cucerit highway-ul, mergem spre A, bomba rămas aici în spate. Dar chiar dacă ne urcăm 2 aici, ok, or să fie deja 2 de ai noștri ieșiți, acesta are rolul să se uite mid, aceștia se uită highway, da? Tu de aici de sus vreau să dai molotov acolo pentru sandbags, în cazul în care odată cu smoke-ul CT-ul se poate sta sandbags, așa îl scoți afară și este foarte, foarte vulnerabil. Ok, iarăși neapărat să spargem vențurile, grijă și la vent pentru că la rancurile mari s-ar putea ca cei de la City să-și facă boost. Mie mi se pare o tactică grozavă care foarte, foarte greu poate fi anihilată. Singurul counter, să zic, ar fi dacă vin City și dau mid, mai multe he-uri pe mid. Mă rog, și dacă vin deci și dacă tu ai smoke aici, nu contează. Tu vii, dai flash-ul, da? Și ai ieșit. Te întorci cu spatele la flash și ai ieșit. Deci nu contează ce este în fața ta. Și dacă este molotov, nu contează. Ieși prin flăcări. Punem stăpânire pe mid. Bun, asta ar fi tactica noastră, să zic, cea mai bună tactică de a pune stăpânire pe mid. Cum o să jucăm pe partea de Tero? În general, sincer, n-aș vrea să spun tactici, pentru că vreau să jucăm un pic mai liberi, fiecare vreau să-mi spună la începutul rundei ce simte care vrea să facă. De exemplu, îmi spune Automeister că vrea să meargă A pentru că eu ieșit aici, au dat flash și se uită, verifică unghiurile și de regulă iasă ca să bată câte un om, mai dă un smoke și, mă rog, putem ataca A-ul. Sau, îmi zice Juicy că merge chestia cu smoke-ul aici, așteptăm să popuie, da, verificăm și aici, verificăm, deci nu contează cum dai smoke-ul ăsta, să zic, tu oricum te folosești de el pentru că îți împiedică CT-ul să vadă dacă tu ai trecut la vent sau nu. Și atunci putem face în felul următor, da? Putem fi foarte creativi în ceea ce facem pe hartă, să zicem se dă smoke-ul acela, vine Juicy cu, nu știu, Ninja, să zic, da? Juicy se infiltrează, Ninja îi dă un flash așa, explodează flash-ul, a venit Juicy frumos, nu pe tropăit, da? Când e aici, da? Ninja deja e aici, îi cere flash,
îi dă flash și poate intra. Deci mare grijă cum atacăm, cum ne răsfirăm pe hartă, astfel încât să ne putem ajuta, să putem cere flash-uri și smoke-uri și să comunicăm foarte mult. În practice, țin minte că Ninja își mai cumpăra AWP și venea pe mid, da? I-am spus în momentul ăsta, tu nu stai în spate aici, vii mai în față, da? Ca eu când ies mid să pot să te ocolesc prin spate. Că ce se întâmplă dacă tu stai și ții unghiul ăsta, îți iasă CT-ul, îți vin și eu, tragi și să zic faci TK pe mine, da? Deci atenție, dacă avem AWP, ieșim mid, la fel și eu, am AWP, ies mid, îți fac loc prin spate, da? Și atunci ieși prin spate. Cereți boosturi, jucați-vă cu ușa. Da, o arie foarte bună, foarte importantă și, hai să zicem, la standard aș vrea ca cineva să se anunțe că merge ușă și efectiv să spameze ușa, să învețe unghiul, da, ăsta e pentru highway, este, uite, pentru highway, ăsta e pentru cutiile galbene, uite, stă cineva la cutiile galbene, stă cineva sus, iarăși, stă cineva la mașină, da? Stă în partea asta altă la mașină, da? Deci, efectiv, să facă spam prin ușă, să încerce să clearuie fiecare unghi. E foarte important pentru că îi ții ocupați, faci damage, sunt ferm convins că dacă în 5 runde cineva care cunoaște toate aceste unghiuri vine aici și trage prin ușă, sunt ferm convins că cel puțin într-o rundă va da, să zic, 50 damage. 50 damage deja e jumate de viață, să zic, dai atâta la un polar care în drumul lui spre aici sau poate au primit molotov, da, se retrage. Încercați să discutați dacă sunteți mai mulți. Pe A, vezi că dau molotov quad. Este un AWP, bun. Știi că colegul a dat molotov quad, l-ai auzit popuind, clar cineva trebuie să plece de aici. Tu în momentul respectiv tragi prin ușă, da? Îl prinzi pe retragere. E foarte ușor. Dacă se comunică și se gândește, e o hartă extrem de ușoară, extrem de ușoară. Și nu trebuie să facem lucruri complicate. Eu acum pot să vă arăt molotov de aici pentru vents, smoke-uri de aici pentru site-ul A, dar nu vreau să ne complicăm pentru că nu are sens. Vreau să jucăm liberi, să comunicăm mult și să ne folosim creierul. Da, deci, iarăși, dacă pierdem prima rundă, nu, dacă noi câștigăm prima rundă, frumos, venim, SMG-uri toți, un flash în față și am ieșit, da? Ușor, direct spre site, verificăm tot, neapărat verificăm tot. Mi s-a întâmplat în practice să se ascundă, nu știu exact unde, poate stă aici și cineva a dat un smoke, da? Poate stă în smoke CT-ul. Vreau să verificăm tot. Grijă la acest unghi. Pozițiile de afterplant, v-am explicat, sunt ușoare. Comunicați mereu ce țineți, unde vreți să mergeți. Bun. Mid-ul îl vom folosi, vom face boosturi și efectiv vom fi agresivi. Pe un standard eu așa văd treaba, pe un standard vin eu mid sau îmi faceți boost, să zic 1 main, 1 ușă și 2 B sau 2 main, 1 ușă și 1 B. Ama depinde și v-am zis, la începutul rundei îmi zice Otto, bă, vreau să mă duc B. Gata, te duci B. Dar îmi zici cum vrei să joci B. Vreau să mă duc B, să joc pasiv.
Ok, atunci, hai să lăsăm 1B, să punem accent spre A, da? Dacă vedem, e foarte important să ne gândim atacul și să ne, cum să zic, să fim destul de flexibili astfel încât să jucăm pe greșelile lor, pe ce am observat că merge. O să testăm atât A-ul cât și B-ul, o să fim foarte dinamici. Merge făcut fake foarte bine pe harta asta, da? Deci mergem cu 4 oameni aici, pardon, ăsta e smoke, ăsta e molotov și ne-am întors, da? Putem face double fake, ne întoarcem, mimăm că ne întoarcem B, se aud pașii, dar după aia mergem pe slow A. Știind că main-ul ăsta este foarte susceptibil la sunet, haideți să ne folosim de asta, pentru că aici se aud pașii de pe highway, da? City te aud, de aici de la mașină te aud. Da, hai să folosim chestia asta pentru fake-uri. Haideți să dăm toți informația astfel încât să ne fie tuturor ușor și să ne coordonăm, să lucrăm în echipă cât mai bine. Pentru asta trebuie jucat în echipă, pentru asta trebuie avut grijă. Dacă ei sunt pe eco, știm că sunt pe eco, vreau Automeister, da? Stai aici, poziție foarte defensivă cu AK-ul departe, stăm aici, da? Când ei sunt pe eco, vreau să ne formăm perechi. Eu o să fiu singur, însă voi, 2 câte 2, o să mergeți împreună ca să vă puteți dubla. Nu vreau să văd double kill din partea echipei inamice pe eco. Bun, cred că am vorbit destul. Sper să fie clar. Orice chestie o discutăm. Vreau să comunicăm mereu. Atâta îmi doresc. Să spuneți ce doriți să faceți în fiecare rundă și ca și o chestie generală, vorbiți foarte mult ce țineți și da, anunțați unde sunt ei, unde sunt adversarii. Bun, cam asta ar fi și cash-ul. O zi faină!